pentru acceptarea necondiționată a persoanei speciale de lângă noi, care, parafrazându-l pe Lucian Blaga, chiar dacă nu are aripi, are mereu numeri pregătiți pentru sport. Sceneta este interpretată de către copii incluși în programul Big Brother Big Sister, împreună cu voluntarele Asociației Brotherville, surorile lor mai mari. Menționăm că acest proiect a fost declarat la inițiativa Asociației Brotherville și se realizează în colaborare cu Liceul Pedagogic Gheorghe Șilhai, Centrul Școlar pentru Educație Inclusivă Zalău, Fundația Acasă și Consiliul Local, Direcția de Asistență Socială Comunitară, care a-și asigurat finanțarea. Obiectivul general al acestui proiect este îmbunătățirea calității vieții a 16 copii cu dizabilități. În tot acest sens, fiecare copil din proiect are o soră mai mare, voluntare a Asociației Brotherville și totodată elev al Liceului Pedagogic Gheorghe Șilhai, care interacționează, socializează cu copilul și le ajută să se integreze în comunitate. Astfel, Ligia era mai tot timpul singură și tristă, ocolită de toți, pentru că era altfel. Nu ne jucăm cu tine? Ligia se îndepărtează plecând de grupul de copii, spunând printre suspine: Tare supărat de mai sus. Eu nu niciun prieten, nimeni nu văzut cu mine și tare supărată. Și Ligia îi spune un plâns. Era cuprinsă de o tristețe imensă, singură, alungată de toți, fără niciun prieten de joacă. Dar iată că se apropie cineva de ea. E Mihai, fratele mai mare al Ligiei. Sandra, Ligia, de ce plângi? Pentru că nu am niciun prieten, nimeni nu văzut cu mine. Nu știu cum pot să-ți ajung, soră. Dar tu cine ești? Sunt îngerul tău, păzitor, aici ca să te ferești de rele și să te ajut. Păi, dacă există într-adevăr îngeri păzitori, unde este îngerul surorii mele? Unde este îngerul păzitor al Ligiei acum când are atâta nevoie de el? Tocmai asta e, Ligia n-are prieten, un înger păzitor. Tu, dacă ești un frate bun, vai trebui să-i cauți un înger păzitor, doar așa va avea și Ligia prieten de joc. Bine, sunt fratele tău și vreau să te ajut. Împreună vom căuta un înger păzitor pentru tine și astfel o să-ți găsești și prieteni de joacă. Cei doi copii pornesc, ținându-se de mână, până ajung la o ursitoare ce ghicea într-un glob de cristal. Mihai se adresează ursitoarei. Bună ziua! Scuze-ne că te deranjăm. Noi căutăm un înger păzitor pentru surioara mea, Ligia. Mergeți toate înainte până ajungeți la Marea Corporată. Dacă veți reuși să convingeți marea să-și retragă valurile, ca voi să treceți pe celelalte mari, atunci veți ajunge pe terenul îngerilor păzitori. Mulțumim, dragă ursitoare, pentru așteptare. La revedere! Pare hotărât cu orice preț să-și ajute să aibă drum bun și succes. Cei doi frați își continuă drumul împreună, ținându-se de mână. La orizont se zărește marea. Se apropie. Acum pot să vadă cum valurile se izbesc cu furie de țări. Marea îi zărește și ea. Pe măsură ce se apropie cei doi frați, ținându-se cu grijă de mână, Mihai încercând parcă să o protejeze de rău pe sora lui, marea se înduioșează, valurile dispar.
Mihai prinde curaj și îi grăiește mării. Dragă mare, mării mele, constă în bunăvoința ta. Marea se înduioșă, își calmă valurile și le oferă copiilor o barcă pentru a trece pe celălalt țări. Viața foarte